Un oraș foarte de 3400 de ani a fost dezvăluit în Irak după ce nivelul rezervorului de apă scade rapid din cauza secetei extreme, relatează CNN. Orașul este la 3400 de ani din Imperiul Dispărut, Mitanni, apare la suprafață din cauza secetei extreme. Universitatea Tübingen deschide o galerie foto. Arheologii curzii și germani au săpat așezarea lacului a acumulat Mosul, în râul Tiger, în regiunea Kurdistan din Irakul de Nord. Se crede că ruinele traduse pe situl arheologic al lui Chemune, numele actual, sunt din Zakiku, centrul important al Imperiului Mitanni. Teritoriul regal se întinde de la Mediterana la Irakul de Nord, potrivit Ivana Pulșis, profesor la Departamentul de Arheologie și Asirologie de la Universitatea Freiburg, Germania, care este unul dintre liderii proiectului. Zakiku a scufundat sub apă după ce guvernul irachian a construit barajul Mosul în anii 80. Când Pulșis a aflat că orașul a reapărut, echipa sa a fost grăbită să sape, deoarece nu se știe când suprafața apei va crește din nou. Din cauza unei presiuni de timp foarte mari, săpăm rece, zăpadă, grindină, ploaie, chiar furtuni, fără să știm când apa va crește din nou și cât timp o avem, a spus Pulșis. Orașele antice sunt acum scufundate din nou, dar cercetătorii au reușit să facă un catalog al multor site-uri. Un palat a fost documentat atunci când orașul a apărut la suprafață pentru o perioadă scurtă de timp în 2018, dar mai multe structuri au fost documentate în timpul săpăturilor noi. Au găsit fortăreață completă cu turnuri și pereți și clădiri cu mai multe stocuri. Multe structuri sunt confecționate din cărămizii de noroi uscat, care de obicei nu pot sta bine sub apă, au spus cercetătorii. Dar Zakiku a fost influențat și de un cutremur în jurul anului 1350, iar părți ale peretelui superior au prăbușit și au acoperit clădirea. Despre părinți, Mitanni este foarte puțin cunoscut. Cercetătorii nu au identificat capitala imperială și nu și au găsit arhivele, a spus Pulșis. Cu toate acestea, unele artefacte găsite în timpul celei mai recente săpături pot aduce noi informații despre acești oameni dispăruți. Arheologii au găsit 5 vase ceramice cu mai mult de 100 de tablete de argilă cu scris cuneiform, provenind din perioada ulterioară. Se crede că a venit din perioada de atribuire de mijloc, care a avut loc între 1350 și 1100, și ar putea face acest lucru.